Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Stella Ivan. Bine ați venit din nou pe canalul meu. Astăzi voi face o nouă rețetă, o rețetă simplă, ca de obicei, rapidă, o rețetă de fursecuri umplute. Foarte, foarte bună. O rețetă foarte bună. Dragii mei, țin să vă mulțumesc enorm de mult pentru tot efortul care îl faceți de a mă susține, de a-mi da like-urile voastre, de a viziona aceste video, aceste rețete care le fac, de a face comentarii. Vă mulțumesc din suflet tuturor celor care mă susțineți. Cei care încă nu s-au abonat, îi rog să o facă. Este gratis, nu costă absolut nimic. Doar un simplu click și poți să fii abonat la acest canal fără niciun cost. Dragii mei, sper că vă va plăcea și această rețetă astăzi și nu veți uita în continuare să dați like, să faceți comentarii, cum faceți de obicei. Haideți acum împreună cu mine să vedeți despre ce este vorba și ce îmi trebuie pentru a face aceste fursecuri, cum am spus, foarte ușor de făcut de altfel și foarte bune. Haideți cu mine! Acestea sunt ingredientele care îmi trebuie pentru a face aluatul de fursecuri și anume 500 de grame de făină, 100 de grame de untură și unt, 50 cu 50 untură și unt la temperatura camerei, 100 de grame de zahăr, 2 gălbenușuri am aici, 150 de ml de lapte, un pic de sare, 8 grame de bicarbonat și coaja de la lămâie. Aici am o jumătate de lămâie cu care voi stinge bicarbonatul. Acum o să fac aluatul, o să frământ. După ce îl bag la frigider, o să vă arăt și umplutura pentru aceste fursecuri. Deocamdată încep să frământ. Și o să pun făina. O să fac o gaură în mijloc. Să pun sarea. Un vârf de cuțit de sare, nu foarte mult. O să pun și gălbenușurile. Pun și zahărul. Pun și untul cu untura. Le pun pe toate grămadă, după care o să frământ. Pun și laptele, care este la temperatura camerei. Iar acum pun bicarbonatul. Aici am o linguriță de bicarbonat, 8 grame. Iar acum pun și coaja de lămâie. Și o să încep să frământ. Dragii mei, așa arată aluatul meu, cu unt și untură. O să-l bag la frigider pentru o jumătate de oră. Între timp o să fac umplutura. După cum vedeți, l-am băgat într-o pungă. O să-l aplatizez cât mai bine, să se răcească uniform. O să-l bag la frigider pentru o jumătate de oră, iar eu între timp o să fac umplutura pentru aceste fursecuri. Acestea sunt ingredientele pentru umplutură și anume 200 de grame de nucă măcinată, 2 albușuri, cele de la gălbenușurile de la aluat, 2 linguri de cacao, 130 de grame de zahăr, coaja de la o lămâie, un pic de cremă de lichior, o să pun eu pentru mai mult gust și foarte puțin, 2-3 picături de esență de rom. Pentru că fiind fursecuri lămâiță, trebuie să se simtă mai mult coaja de lămâie, să aibă un gust de lămâie. Dar eu pun și foarte puțin esență de rom, câteva picături. Așa că o să amestec toate aceste ingrediente și aceasta va fi umplutura. O să pun albușurile. Pun și un praf de sare, foarte puțin, și o să le bat puțin, doar pentru a le rupe. Pun și zahărul.
să mai bat puțin pentru a se topi un pic din zahăr. Pun coaja de lămâie. Pun și esența de rom. V-am zis, câteva picături. Pun și crema de lichior. Este opțional, eu o pun pentru că îmi place să se simtă acest gust de cremă de lichior înăuntru. Iar acum pun nucile și cacao. Iar acum amestec ușor și aceasta va fi umplutura. Așa arată umplutura. Dacă vi se pare că este prea moale, puteți să mai puneți un pic de pesmet sau un pic de gris. Foarte, foarte puțin. Mie nu mi se pare că ar fi foarte moale. O să o mai las un pic, câteva minute, să se prindă gusturile între ele și dacă mi se pare că va fi prea moale, o să pun și eu un pic de pesmet. Deocamdată o las să se odihnească 5 minute. Am scos aluatul din frigider, l-am tăiat pe din două, o să pun făină pe blat. Una din bucăți o să o dau deoparte, iar pe cealaltă o să o întind și o să o tai în formă rotundă. Foaia este destul de subțire, nu este foarte groasă, pentru că nu vreau să am foarte mult aluat. Iar acum o să decupez forme rotunde. Se poate face și cu un pahar, nu trebuie neapărat să aveți o formă. Și acum cu o linguriță o să pun în fiecare bucățică de aluat un pic de umplutură. Iar acum o să le dau pe jumătate, așa, și o să le închid. Și o să vin așa. Vedeți? Așa. În felul acesta. Și în felul acesta continui până când le termin pe toate. Am umplut prima tavă, nu sunt ele perfecte, dar o să fie bune. O să o bag la cuptor pentru 20 de minute la 160 de grade. Acestea de jos o să continui să le fac până când se vor coace acestea. Așa că ne vedem în câteva momente. Am scos prima tavă din cuptor, o să o las să se răcească, după care vă arăt cum le fac culoarea galbenă de la lămâie. O să le las un pic pentru a se răci. Aceasta este partea finală a acestei rețete, în care am pus 200 de ml de lapte
cu colorant galben și colorant verde alimentar. Iar aici am zahăr în care voi tăvăli aceste lămâițe. Și acum o să încep. O să iau fiecare fursec în parte, o să-l înmoi în colorantul galben, o să-l țin 2 secunde să se zvânte un pic, după care voi băga doar vârfurile în colorant verde. Așa că o să pun prima lămâiță, o să o bag în colorant galben, o să o pun să se zvânte, iar acum, după 2 secunde, bag vârfurile în verde, colorant verde, după care o să o dau prin zahăr. În felul acesta. Și așa o să continui cu toate. Le bag foarte puțin în colorant galben, nu le țin foarte mult, le țin să se zvânte 2 secunde, după care bag fiecare vârf în verde. După care le tăvălesc pe rând pe fiecare prin zahăr. Și asta a fost toată rețeta pe ziua de astăzi. Și o să repet acest procedeu până termin toate fursecurile care le-am făcut. Încă o rețetă dusă la bun sfârșit. Nu sunt ele cele mai perfecte lămâițe, dar eu cred că totuși arată destul de bine, uitați-vă și voi. Și gustul, nu pot să vă spun cât este de bun. Se simte lămâia, se simt nucile din umplutură. Este extraordinar de bună această rețetă și foarte, foarte ușor de făcut. O rețetă care merită să stea pe masă de sărbătoare, care va sosi în curând și anume Paștele. O rețetă care merită încercat. Dragii mei, uitați-vă ce frumusețe de lămâiți am făcut. Nu vă mai spun de fragede, cum sunt de fragede. Foarte, foarte, mi-e și frică să-l strâng pentru că se sfărâmă. Foarte, foarte bun. Uitați-vă câtă cremă are. Ce să vă zic? Aluatul, cum am spus, este nemaipomenit de bun. Ține câteva zile. Umplutura dinăuntru, cu nucile, cu zahărul, cu acea cremă de lichior, pentru că atunci când facem ceva și vrem să ne iasă și bine și bun, putem să punem un lucru mai particular, cum am pus eu, de exemplu, acea cremă de lichior, care se simte aici, nu foarte tare, dar se simte și este nemaipomenit de bună. Se simte gustul de lămâie foarte, foarte bun. E o rețetă, cum vă spun eu, care merită încercat. Încercați și voi. Am ajuns la final. Sper să vă placă și vouă la fel de mult cum îmi place mie această rețetă. Este foarte spornică, foarte bună, cu puține ingrediente și care cred că merită să stea pe masa de sărbătoare. Pentru acum, în schimb, nu pot decât să vă urez o zi minunată în continuare. Sper să ne vedem cât mai curând posibil și până data viitoare, ca de obicei, rămas bun!